Salutare, dragilor, și bine ați revenit la jocul nostru de Cooking Simulator. Am mai încercat odată să fac acea supă de roșii, dar n-am reușit, tot două steluțe, deci supa de roșii nu e de mine. Astăzi o să continuăm cu Baked Trout. Deci avem nevoie de pește, black pepper, ok, e cam mizerie pe aici, nu am ce să fac, băieți, asta e, nu mă pricep foarte bine. Suntem la început, așa că nu suntem cei mai tari bucătari, dar vrem să ajungem acolo. Unul singur cred că e suficient. Nu? Oh, pardon. O să-l punem aici. Și zice așa, season with. Deci să-l asezonăm cu piper, thyme, piper, unde e piper? Uite aici piperul. Cât de piper? 5 grame de piper. Punem pe el imediat 5 grame de piper. 1, 2, 3, 4, 5. Pune și noi piperul mai pe aici. Trebuie să luăm, nu știu ce e thyme-ul ăsta. Thyme. Uite ăsta e. Da, dacă știți voi, scrieți-mi și mie, bineînțeles, în comentarii, că nu stau eu să caut pe Google ce Dumnezeu e ăsta. Probabil e un condiment, dar nu știu exact ce anume condiment. Bun, avem nevoie și de dill. Dill ăsta o fi mărar? Bă, nu pare a fi mărar, e o floare galbenă. Tot așa, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Până aici este bine. Ce trebuie să facem? Place on a baking tray. Trebuie să o punem pe O tavă, băieți. Avem aici tăvile? Da, uite aici avem tăvile. Punem aici tava frumos și plasăm acest peștoi pe tavă. Apoi zice să bake for 19 seconds. Bake. Ah, n-a căzut pe... N-a văzut nimeni, ok? N-a văzut nimeni. Sunt peștele. Nothing to see here. Punem tava și dăm drumul. Cât? Cred că asta înseamnă 90 de secunde. Avem nevoie și de o lămâie. Into quarters. Transfer onto a plate. Deci luăm o plate basic din asta. De fapt aveam acolo. N-are nimic. Și hai să luăm o lămâie, băieți. Uite, o lămâie avem aici. Punem lămâia frumos aici. Fac și o tăiem în 4. Cel puțin încercăm să o tăiem în 4. O dată așa și acum o dată aici și o dată așa. Gata. Și avem lămâia tăiată în 4. Hai să punem cuțitul la loc, că nu vrem să ne tăiem din greșeală în cuțit. Season with horse radish dried. Holy shit, man. Holy shit. Mă, nu știu dacă e bine. Eu presupun că e ok acum. Mamă, cât de bine arată peștoiul nostru, băieți. Cât de bine arată peștoiul nostru. E cam fierbinte, așa că o să luăm spatula asta și ne punem peștoiul frumos aici pe farfurie. Perfect. Trebuie o farfurie mai mare. Băi, băieți, de ce mi-a spus, mă, că trebuie o farfurie mult, mult mai mare? Uite, luăm din asta. Asta e pentru pește. Up, e cam pe margine, bine că n-am spart-o. Hai să punem peștele ca lumea acolo pe farfuria aia mare. Ia, bun. Mai aproape. Fuck. Oh my fucking god. Nope. Oh my god. Nope. După o oră de încerc. God damn it. Hai că jur că asta e deja enervant. Hai, stai acolo, țar peștele, mami tele. N-am reușit să-l pun în puii mei, atât de dificil să pui chestii. Cât mai 2 minute, avem timp. Și horseradish și dried. Horseradish. Uite aici și dried. 5. Bye. Și punem cu 5. 5. Așa, 1 2 3 4 5. Gata, băieți, avem și astea. Și o să trească să punem și lămâile frumos acolo pe lângă el. Dar păcat că nu pot să fac și o farfuria să arate mai bine în puii mei, că nu pot să pun peștele ăla nicăieri. Mai trebuie ceva? Transfer on surf hot. Gata, băieți. Și ce mai zice? Garnish with parsley leaves, 6 grame. Mamă, și mă duc așa de fiecare dată? Păi aiurea, mă, băieți. Păi aiurea, dar ce pot să fac? Ne vedem imediat după ce pun toate astea. Mai avem de luat încă 3. Bun, gata, băieții. Acum luăm... hai să vedem cât... Ce... Eu cred că ne dă 4 steluțe. Voi ce credeți? Nu fac poză. Nu arată cine știe ce. Băieți, gustos rău! Cea mai gustoasă mâncărică pe care am făcut-o eu până acum!
Guest complaints, s-a plâns cineva de... Tehnică perfect, flavors perfect. Nu, tehnica nu e chiar perfect. Wrong amount of product. Ah, god damn it, trebuia să... garnitură din... am greșit, sunt începător, bine? Dar nu vreau din nou supa asta. Of, of, mi-o scârbă de supa asta ca de... Nu-mi place supa asta. Hai să mai facem o dată supa asta păcătoasă, e groaznică. Ia, pot să arunc tot ce e aici? Da, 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 e ok, e ok. Hai bine, atunci hai să iau pe asta. Deci chicken broth, din nou, din nou facem chestia asta. 700 de grame, mamă, până. Nu mai aveam, bă, nu mai avem, e cutia goală pentru că am folosit-o odată. Da, era logic. Open bottle și punem aici din nou. Deci am pus cât în total? Mai trebuie 400 și un pic, 420. Oh, am pus lângă, am pus lângă. Gata, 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 am pus destul, am pus foarte mult. Fai de mine. Punem 12, 1, 2, 3, deci sare. Nu-mi place deloc supa, de ce mă pune mereu să fac supă, frate? Mamă, bă băieți, voi mâncați, voi... Nu știu dacă să vă zic mâncați sau beți supă, dar... Ba da, voi mâncați supă. E foarte bine să mâncați supă, dar nu-mi place de nicio culoare, dar să o fac niciodată. Deci luăm câte tomato? Luăm 5 tomato, cam atâtea trebuie. 1, 2, 3, 4, 5. Bun. Le punem frumos lângă. Acum încercăm să punem tomatele aici, în combinația noastră, pe care o punem frumos acolo. Și luăm și o ceapă. Nu, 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 n-am vrut să o cumpăr, firar al naiba, după ce că n-aveam bani. Hai că vreau să iau o ceapă, o ceapă, o ceapă. Nu o vedeam de nasa, am nasul prea mare. Și pune și ceapa asta aici. Și cred că acum trebuie să mergem la acest blender. Ok, și să punem tot ce acolo... Pardon. Tot ce e aici să-l punem în blender. Fii atent, fii atent. Acum punem combinația asta în blender aici. Gata, gata băieți, e ok. E decent, e ca mizerie, dar na, ce să faceți? Na, asta e, se întâmplă. Se întâmplă. Și gata, am făcut acest acest blend mix, cum vreți voi să-i spuneți. Și sper să fie foarte gustos, pentru că deja îl opresc. Și acum încerc să o pun înapoi în asta. Ah, hai că am nimerit foarte, foarte bine. Nu mă așteptam să nimeresc chiar atât de bine. Și acum punem supa la făcut. Punem pe foc frumos aici, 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 aici. Bă, băieți, dacă nici acum nu iau, nu știu cât, să iau foarte mult. Și mai trebuie să nu uit, că data trecută uitasem, să pun cremă de asta. La final punem sour cream-ul. O să pun una peste alta? Nu, vreau doar să o pun peste ea. Dă-i drumul acolo. Nu vrea, bă. Nu vrea. Mai durează, mă? Mai durează? Mamă, cât mai durează, mai... Și mai am cât? 2 minute? Cred că putem să facem la timp treaba asta. Deci, de fiecare dată când o să ne punem să facem același tip de mâncare, o să dăm skip, o să vă dau eu skip și facem mâncare nouă pe care n-am mai făcut-o până acum, știi? Dacă nu are rost. S-a făcut asta? Este aproape gata. Deep plate. Cred că ăla era deep plate, nu? Nu, ăla era doar plate basic. Și acum mergem aici și punem puțin. 342. Și cât trebuia să fie porția? 300. Hai mă, n-are nimic, e ok așa. Și mai punem de aici cremă. Tot, punem tot. Perfect, băieți. Deja arunc asta la coșul de gunoi. Mamă, abia aștept. Bă, băieți, ce notă credeți că luăm? Ce notă credeți că luăm? Eu cred că iau 3 steluțe măcar, te rog. Pentru că nu suport supa asta, nu vreau să mai văd supa asta în viața mea. Bă, 3 steluțe, e foarte ok, e foarte ok. Deci asta era, cum să vă zic, inamicul meu, numărul 1, nu suport. You've gained cooking points to unlock a new recipe. Use an app on your laptop to do it. Ok, hai să facem chestia asta. This was the last order for today. When you're done, prepare for tomorrow. Gata, frate, stai un pic. Ah, gata. Cred că am cumpărat o rețetă. Am putea să mai facem rețeta asta de ucrainian. God damn it. Cannot be found in the shop. Ai, fraților. Ok. Dragilor, cam asta este pentru astăzi. Am început să gătesc din ce în ce mai bine. Sper să dăm unlock la niște rețete mult mai drăguțe decât tot felul de supe. Nu plac supele. Vreau să fac shrimp, vreau să fac surimi, vreau să fac chestii interesante. Dar oricum ne descurcăm cu ce avem. Cu voi a fost Mihai și ne vedem în clipul următor. Ciao.